Bine v-am regăsit, dragii noștri, în transmisiune directă, în exclusivitate, la Roman24.ro. Iată meciul meciurilor, a putea spune așa, în începutul sezonului 2018 al competițiilor pe care formația CSM Roman le joacă. Așadar, meci având pe masă, putem spune, biletele pentru calificarea într-o cupă europeană astăzi între CSM Roman și CSU Danubius din Galați, partidă cu atât pentru faza premergătoare Final Four-ului Cupei României la handbal feminin. Cum putem vedea cu toții, sunt prezentate cele două loturi. Începem și noi, ca de obicei, cu oaspetele, avându-le în teren pe Elena Șerban, Cristina Marcu, Cristina Clisu, Denisa Șelever, Daciana Balaban, Emilia Angel, Nicoleta Safta, Andreea Mihart, Roxana Caragia, Andreea Taivan, Iulia Artean, Andreea Belesco, Diana Iovanscova, Elena Livrilici și Tamara Bocarici. Valeriu Costea este pe banca celor de la malul Dunării, care au poposit aici la malul Moldovei pentru o întâlnire cât se poate de interesantă. De partea cealaltă, maestrul Dumitru Mușii. A fost un moment de reculegere în memoria celei care a fost Alexandra Roa, fost jucătoare a World Team-ului, care s-a stins ca o flacără tânără care a spre repede la 32 de ani. Haideți să vedem și cu cine va merge Dumitru Mușii astăzi în asaltul pentru Final Four-ul Cupei României. Andreea Polucușel, Victoria Timoșencova, Diana Mihaela Popescu vor apăra pe rând poarta, alături de Loredana Vărtic, Lăcrămera Cârici, Ana Maria Iuganu Popa, Mihaela Stănciulescu, Ana Chitacu, Tea Ferfolia, Carmen Stoleru, Iasna Bolievici, Alexandra Iovănescu, Greta Ionela Simion, Ana Maria Simion, Ana Miriam de Sousa și Anca Georgiana Procușer. Această distribuție poate fi cheia succesului în fața unei formații a Galațiului pe care Romanul l-a învins-o deja în campionat, cei drept, în deplasare la un singur gol. Ne așteaptă cu toții 60 de minute efective de joc încrâncenate. Evident, dată fiind natura acestei competiții și mai ales perspectivele de accedere în Final Four, este greu de crezut că Galațiul a venit la Roma să facă figurație. Gazele vor avea prima minge acestui meci. La fel ca și în ultimele meciuri, tehnicianul Dumitru Mușii a trimis artileria grea. Ajutor pe Alexandra Iovănescu, prima pasatoare a acestui meci. Carmen Soleru, coordonatoare. În intermediar stânga este Ana Miriam de Sousa, pe dreapta Iasna Bolievici-Toscovici, cea mai bună marcatoare a partidei anterioare, în extremă Ana Maria Iuganu Popa, iar pe dreapta Ana Maria Simion. Prin gol, reușit după fază combinativă a Romanului.
Nucă grea de spart pentru Romașcance. Acum la primul atac pozițional, coordonatoare este Rischi. Bune combinațiile jucătoarelor de la Galați, care au ajuns în prepasiv. Danubius trebuie să facă o minune acum. Și au reușit-o. Minutul 2. Deja este 1-1 în sala sporturilor din Roman. Asta ce frumos a descurcat însă această dată Ana Maria Popa. Și asta ducând scorul la 2-1 în favoarea cazelor în minutul 2. 9 metri schimbare la formația gălățeană. A trebuit să intre pivotul. Este vorba despre Nicoleta Safta. Foarte, foarte bun jocul pe centru al Romanului. Nefericită finalizarea pasei lui Bolievici. Cerc Bolievici s-a descurcat bine și pe propriul cerc. A oferit doar posibilitatea unui nou atac pozițional pentru formația din Galați. Evident, un meci de care pe care. Ca bine Carmen Solero. S-a repus rapid din 9 metri. Jocul curge. Bună angajarea pivotului, 7 metri, evident. Un cartonaș galben văzut de Teja Verfolia. Jucătoarea slovenă care face eminamente faza de apărare a grupării de la malul Moldovei. Bine să execute Vasca. Vasca, cer scuze. Aceasta o învinge pe portărița, cea de-a treia portărița Romanului. Este vorba despre Diana Mihaela Popescu. Atac atipic, dar bine condus. Falsă tranziție. Și un gol de toată frumusețea. O văzusem acolo pe Ana Miriam de Sousa, dusă undeva în flancul stâng. Minutul 5. Tabela indică avantaj pentru gazde. Este 3-2, doamnelor și domnilor. Într-un meci transmis în exclusivitate de către Roman24.ro cu ajutorul unor sponsori inimoși. Galațiul egalează. O aruncare cu pământul. Ana Maria Simon și reia locul în flancul drept pe extremă. Evident, sunt primele minute, primele 5-6 minute ale acestei partide. Echipele încă se studiază. Bolievici, Ganu Popa. 9 atipic, prepasiv Romanul. Și ce gol frumos reușește Ana Maria Simion. Excepțional. 4-3, minutul 6, dar iată Danubius
vrea de asemenea să-și maximizeze eforturile de finalizare. La prin coordonatoare. Încercat o succesivă faza tactică, a fost dejucată evident de către Carmen Solero. A știut când să iasă la adversară. Deja sunt prepasiv sportivele de la Galați. Danubius în lipsă de imaginație în aceste momente, va trebui să arunce, să vedem cine. Avrici, bară! Solero recuperează, este faultată. Ganu, Popa, vine de Sousa, forțare. Dar până la urmă rămâne acel avantaj minim de 4-3 în favoarea formației din Roman, când am intrat în minutul 8 deja al acestei întâlniri. Capitanul formației rumașcane, ca de obicei, coordonează acest atac. E posibil să intre pe un 4-2, dar în faza de construcție a fost greșit o pasă. În 9 metri din nou Solero, greșeală. Iată-le pe fetele de speculând această greșeală. Tamara Bocarici a punctat pentru restabilirea egalității în minutul 9. 4-4 așadar. După un meci, așa cum anticipam, destul de disputat. Ion vine de minge și-a luat inima în disc până la urmă și a aruncat Iasna Bolevici-Soscovic, principala marcatoare din partida anterioară disputată aici în sala sporturilor. Recuperează Romanul, să vedem contra Iuganu, Popa, Ana Maria Iuganu. 2 minute de eliminare, evident. Sigur. Da. Elena Livrinici, trimisă pe bancă, minutul 9, 6-4 pentru CSV Roman, într-un meci care, trebuie să recunoaștem, poate echivala cu accederea într-o nouă cupă europeană pentru formația de la Malul Moldovei. Va veni un Final Four al Cupei României în care sunt echipe destul de accesibile. Să nu uităm faptul că Romanul a reușit să o scoată turul anterior pe CSM Craiova. Este vorba de acea 99% transpirație și 1% inspirație. Deja prepasiv Danubius. Din Inter s-a descurcat foarte bine și a punctat. Jucătoarea de la Danubius doar un singur gol în superioritate numerică pentru CSM Roman, minutul 11, este 6-5 în sala sporturilor din Roman. Un meci transmis în exclusivitate de către Roman24.ro. Vedem culoar mare în zona centrală. Ganu de Sousa. Practic pentru asta a fost adusă la Roman.
execuții de pe 9 metri și ea și Iasna Bolievici. A fost refăcută diferența de 2 goluri pe tabelă. Se joacă în efective complete după reintrarea jucătoare cu numărul 55 Livrini. Bara salvează de portăriță, dar cartonaș galben văzut de către Iasna Bolievici. Și 7 metri pentru Danubius. Minutul 12. Intră în poarta romașcanilor Victoria Timoșencova. Scrie să Iovascova. Românul a mers cam pe faza a doua. A aruncat în scurt pe portar Bolivici. Pozițional prelungit al celor de la Danubius, care până la urmă găsesc cheia succesului și încă un gol în poarta nefericite portăriție Diana Popescu-Petrescu. Minutul 13, iată, egalitate. Și din nou atipic o vedem pe Tea Ferfolia, coordonatoare de joc, jucătoare despre care spuneam că este eminamente defensivă. Carmen Solero a intrat Inter în locul lui Bolievici, Toscovic, Simeon, Solero, de Sousa. Un fault la Alexandra Iovănescu. Jocul continuă cu un atac pozițional coordonat aceeași de Ferfolia. Da, o greșeală neforțată, cum s-ar putea spune. Și altă posibilitate pentru Galați de a prelua conducerea pe tabelă, dacă va fructifica acest atac. 2 minute de eliminare pentru Ana Miriam de Sousa. Minutul 14. 7 Roman, 7 Galați. Bine portărița Romanului, s-a descurcat la această fază. Contra însă. Nou nu funcționează. Reintră Iasna Bolievici Toscovici și o vedem pe Tea Ferfolia arătându-și veleitățile până la urmă, nu? Frumoasă tranziția și ce gol reușit de Tea Ferfolia! Minutul 15 în inferioritate numerică, Romanul preia din nou conducerea pe tabelă, dragii noștri. Într-un meci îl considerăm în continuare deschis oricărui rezultat. Bine Diana Popescu-Petrescu!
fără portar Romanul în aceste momente, pentru a păstra echilibrul forței ofensive. Perfolia coordonatoare, iată, Carmen Solero, Inter stânga, una dintre meseriile care sigur i-au plăcut cel mai mult. Perfolia se descurcă până la urmă, Roma șcancele. Galben, da. Avem jucătoarea cu numărul 28, Diana Iovanskova. Iovanovska, îmi cer scuze. Rămâne pozițional pentru CSM Roman în aceeași formulă ofensivă și timp de odihnă solicitat de către Ușii. Vom profita de acest moment pentru a vă spune care este țintarul acestei runde din Cupa României. Așadar, deja a fost jucat un meci în cursul zilei de ieri, 13 martie, HC Dunărea Brăila a învins pe CSM Bistrița cu 28-25, după ce la pauză a condus cu 18-15. În cursul acestei zile, de la ora 16:30, a început deja meciul dintre CSM București și HC Zalău, urmând ca de la ora 18 să se desfășoare partida ASC Corona 2010 Brașov și HCM Râmnicu Vâlcea. Este interesant pentru Roman ce se va întâmpla în urma acestor rezultate și ce dram de noroc va avea la următoarea tragere la sorți. Bine, asta în condițiile în care va reuși să treacă de Galați astăzi, pentru că are șanse chiar să prindă o nouă finală a Cupei României. Până una alta, minutul 17, este 8 la 7 pentru gazde, sala sporturilor din Roman. Direct și exclusivitate la roman24.ro. Alessandro Ivănescu repune acum. Solero, Papa Iuganu, Solero, a gazat-o bine! Ce gol a reușit de Dea Ferfolea din nou? Pentru 9 la 7, minutul 17. Dumitru Mușii, un tehnician despre care se spune că știe cam tot handbalul. Niște scheme frumoase, contra, posibilitatea de contra. Diana Popescu însă nu a ajuns cu acea telefonată până la Iuganu. Faza a treia, blocată bine de către Ana Maria Simion. Bine și Simeon acolo. Galațul dă semne că luptă. Romanul atentă, Simeon! Simeon pe contra! Gol la Maria Simeon! Excepțional, minutul 19. Pentru prima dată în această partidă, Romanul preia conducerea cu 3 goluri. Pozițional de jucat împotriva acelui 4-2 pe care l-a încercat Galațul, evident.
Valeriu Costea a solicitat un timp de odihnă pentru a încerca să pună la punct ultimele detalii pe final de primă repriză. Față în față, CSU Danubius Galați și CSM Roman a fost 17 la 18 la malul Dunării pe 10 februarie anul acesta. Anterior, o bătaie zdravănă administrată de către CSM Roman 25 la 17 lui CSU Danubius. Asta se întâmpla la o zi după momentul care începea în mod normal școala, adică pe 16 septembrie. Dacă ne întoarcem în timp și mai mult, de ziua îndrăgostiților, în 2017, a fost o poveste cam tristă pentru romașcani care erau pe val atunci, romașcancele. A fost 27 la 26 în Galați. Una peste alta, însă, în minutul 19, 3 goluri în avantaj, Romanul se comasată pe propriul semicer și iată pentru din corp și arcare eficientă. Faza a doua, e contraatac, Stolero, blocaj cu tase anterior. Deci la 8, în minutul 20. Vedem intrat pivot pe Nicoleta Safta din nou pentru jucătoarele gălățence. Situație bună până la amenințarea aceasta de joc pasiv. S-a descurcat bine, însă acolo Calista de la Roman, Greta Ionara Simion. Bine! Și Diana Petrescu-Popescu. Minutul 21, Solero are posibilitate de atac. Boltă! Sigur! A punctat Ana Maria Simion. Din nou diferență de 3 goluri pe tabelă în fața unei formații a Romanului care arată din ce în ce mai mult ca o echipă de Final Four. Aruncarea telefonată, dar eficientă până la urmă, a Andrei Belesca. Gol pentru 11 la 9. S-a discutat destul de mult în mediul virtual și nu numai în ultima perioadă despre prestația formației CSM Roman în actuala ediție de campionat. Romanul s-a învățat și cu prezența în cupele europene, ce-i drept. Și e posibil să facă acest lucru și continuare, dar iată-o pe Alexandra Iovănescu, prinde coțul scurt, i-a dat degetele peste cap, cum se spune, portăriției adverse și a punctat. Nu a avut Roxana Caragea nicio șansă la această minge. Dar îl întrebam pe Lucian Micu, primarul municipiului Roman, la conferința de presă, dacă această accedere în Final Four poate eventual să asigure o nouă participare în cupele europene pe baza unui wild card, așa cum s-a întâmplat și anul trecut. Și răspunsul a fost destul de trist, pentru că Romanul anul trecut se situa mult mai bine în clasament față de acest loc 8 pe care îl ocupă în prezent. Important este însă să reușească să prindă finala și de acolo cupa EHF este ca și asigurată.
Însă este evident că Galațiul vrea același lucru. Pasiv. Contra, Simion. Înscrie Ana Maria Simion. Din nou nicio șansă pentru Roxana Caragea. Pentru prima dată, 4 goluri diferență aici în sala sportului de Roman. Noi am intrat deja în minutul 24 al acestei întâlniri, dragii noștri. Pe un culoar între Teafer Folia și Simion. Au mutat gălățencele. Simion, Iuganu, două extreme pe aceeași parte. Așa le dusese faza de contră. Schimbare de linii. Reintră Alexandra Iovănescu pe postul său favorit. Să vedem pe Carmen Soleru, capitanul formației romașcane, coordonând acest atac. Ce gol frumos! 14 la 10 pentru CSM Roman, minutul 25. Personal, pregătirea ultimelor 3 pase și iată, iese. Până la urmă, iese fetelor de la Danubius. Minutul 25 s-a făcut 14 la 11. Reintră Iovănescu în locul TF Foria. Construcție înaltă. 2 minute de eliminare. Evident, Tamara Bocarici. Nu, îmi cer scuze. Este Diana Iovanska. Iovanovska. Prioritate numerică, Romanul își permite să paseze. Ce unghi frumos ce a făcut Simion. A aruncat bine cu pământul. Lingea s-a încăpățânat să intre în poartă. Le vedem pe jucătorile de la Danubius păstrându-și portarul. Merg într-un 5 contra 6. De fapt este 4-1. 1-3-2. 9 metri. Minutul 27 deja. Greu, greu, greu de trecut pentru Danubius pe acolo. Este o dublu și în amenințare de joc pasiv, da, sigur, în cele din urmă. Cele două arbitre au oferit mingea Romanului. Iată, schimbare. Cred că a fost o schimbare ilegală a Iasnei Bolievici, care vede 2 minute de eliminare și minge pentru Galați, da? Minutul 27. Ro
Romanul din nou pe propriul semicerc. Să vedem. A reușit până la urmă să ia această minge, Clisu. 9 metri la un fault împotriva Nicoletei Safta, pivotul celor de la Danubius. Ca un veritabil vârf de atac a punctat din nou jucătoarea de la Galați. Este 14 la 12 cu Romanul fără portar, ca de obicei, pe inferioritate numerică. Minutul 28. Deja încep să fie făcute cărțile pentru finalul acestei prime reprize, doamnelor și domnilor. Vedem intrat lăcrămiera Câlici pe extrem stânga, în locul Ancuței Iuganu Popa. Nu a fost altă schemă. Aceeași urcare a Ancuței Iuganu pe zona de intermediar stânga. Odihna solicitat de această dată de către Dumitru Mușii. Așa cum spuneam, Romanul vine cu un moral foarte bun la acest meci, plus motivația legată de faptul că o eventuală victorie poate, și sunt șanse mari până la urmă, să ducă la nouă calificare în cupele europene. Dar și Danubius din Galați, penultima în clasament în Liga Florilor, vrea același lucru. S-a văzut, nu se poate vorbi despre o rupere de ritm, deși în anumite momente gazdele s-au dus chiar la 4 goluri diferență. Acum, în minutul 28, 29 fără 5 secunde, Romanul are 14 la 12, îmi cer scuze, 15 la 12, a ținut să mă contrazic Ana Miriam de Sousa. A prins bine această minge Teafer Folia, dar a fost fluierată obstrucția acolo și se continuă un pozițional în favoarea formației din Galați. ...4-2... Luar bun până la urmă, reușit pentru principalul vârf de lance al echipei pregătite de către Valeriu Costa. Intrăm acum în ultimul minut al primei reprize, doamnelor și domnilor. Romanul atac având un avantaj de 2 goluri. De Sousa! Gol Ana Miriam de Sousa! Aproape de intercepția aceasta de Sousa! Atentă Iuganu Popa! Posibilitate de contră ratată pentru Roman, cum mai sunt 30 de secunde din timpul alocat acestui prim mitan al meciului, contând pentru sferturile Cupei României. Tranziție. Atente însă jucătoarele de la Galați. Dar nefericite la finalizare și prima repriză se încheie cu scorul de 16 la 13. 3 goluri avantaj așadar pentru gazde într-un meci încrâncenat pe care vă invităm să-l urmăriți și după pauză alături de Roman24.ro.
începe acum partida decisivă pentru Final Four-ul Cupei României. Pozițional pentru Danubius. Găsit acolo, dar ce bine a stat portărița Victoria Tiboșecova în fața Andrei Berezca. Și Dinuc! Ce frumos! Ana Maria Popa Iuganu, handbalistă care a crescut aici la Roman până la nivelul naționalei noastre. Coleta Safta o vedem retrasă undeva în zona de dreapta pentru a face parte din această tranziție. Finalizare, încercare de finalizare, mai bine zis, din extremă stânga. Însă, efortul Andrei Mihart a fost negat cu vehemență de către Victoria Timoșenkova. 17 la 13, minutul 32. Soleru, coordonatoare. Sandra Iovănescu, ciupită, 9 metri. Simion. Acum o lovitură figură. Nu știu dacă a ambibat chiar această agresiune. Oricum, Romanul pierduse posesia și risca să mai încaseze un gol. Acest minut 33 al întâlnirii, doamnelor și domnilor. Vă reamintesc faptul că deja a fost jucată partida dintre HC Dunărea Brăila și CSM Bistrița. Zalăul are meci greu la București, iar ASC Corona 2010 Brașov privește vizita formației HM Râmnicu cu Vâlcea. Acestea sunt cele patru partide ale sferturilor Cupei României la handbal feminin. A ridicat Ana Maria Simion zâmbetul capitanului Carmen Solero ne dă încredere că nu a fost vorba despre nimic grav. Meciul va continua, însă extrema gazelor va fi odihnită câteva minute. Pozițional pentru Danubius. Atentă la această fază Miriam de Sousa. Bătuiesă și Bolievici, o vedem. Da. Stoleru și Dinu au scris bine acolo. Simion. Înge pe lângă Timoșenkova. Le trimite pe colegele sale pe o contră și 7 metri, da. Greta Ionela Simion a scos aruncarea de la 7 metri pe care vine să o execute Ancuța Iuganu. Popa. Bară. La fel ca în meciul trecut.
partea cealaltă, ce frumos se descurcă Galațiul. Care difet din corp, șelătoare pentru Timoșencova. Solero! A dus faza până la urmă, pas și fault. 9 metri. Frat Iovănescu. Circulația! Mi s-a părut la un moment dat că mingea a lovit-o în picior pe Carmen Solero. Au fentat dublu dribblingul Romașcancele și Toscovici. Golievici. Gol! 18 la 14, minutul 35. Blocaj bun. Principalul pericol pentru poarta apărată de Timoșencova, ratează Romanul posibilitatea de contra. Zșmise extrema Ana Maria Popa Iuganu. Rămâne 18 la 14 cu 36. Pozițional pentru jucătoarele din Galați. Atenta, Chitacu și contra! Posibilitate de contra, țâșnit Simion. Solero, de Sousa, Popa. Din nou Carmen Solero! Două minute de eliminare ar trebui aici. A fost un fault din spate care nu avea nimic de a face cu jocul mingii. În fine, varul pozițional în acest minut 37 deja. Susa Bolievi! Sigur! Gol foarte frumos marcat de către jucătoarea de la CSM Roman, Timoșencova și ea la post. Și lucrurile tind să ia o turnură așteptată, de ce să nu fim sinceri. În acest minut 38, este 19 la 14 în favoarea gazdelor. Oare pe extremă dreaptă este Oana Chitacu. Vedem intrată și pe Anca Polucoșer, acum la minge Solero. Chitacu nevoită să iasă. Polucoșer, Bolievici. Mingea prins, rădăcina barei. Atentă Chitacu pentru fault. S-a cam rupt faza a doua a celor de la Galați. Și prinsese un culoar destul de bun. Belesca a aruncat peste. 19 la 14 în continuare favoarea formației din Roman. Și ce gol reușit de Alexandra Iovănescu. Cristina Marcu a fost spectatoare această fază, sigur, l-a enervat și pe Valeriu Costea, care a solicitat un timp de odihnă. Primul său time-out este drept, au existat destul de multe greșeli de ambele părți, dar parcă Galațiul a mers ceva mai slab din acest punct de vedere.
dall'altra parte Romanul, după cum a indus tehnicianul Dumitru Mușii nota de evoluție în ultimele etape, ține la pragmatism și la scor. Este gata timpul de odihnă. Timpul 39. Construiesc din nou fetele de la Danubius. Mult mai mult muncește Iasna Bolievici în ultimele meciuri și acum ajutându-o pe colega sa Polocoșer Anca. Bolievici nu avea cum să pună mâna pe adversară. Și este gol pentru 20 la 15! Ce frumos a descurcat Oana Chitacu! A punctat la impresia artistică. De cealaltă parte de extremă, Lațiul la fel nu reușește să puncteze, deși efortul a fost de apreciat al Andrei Taivan. Greșeală de începător. Romarul comasată din nou pe semicercul mic. Minutul 40. 5 lungimi în avantaj gazdele. Tabela indicând 20 la 15. Parcă le-a dispărut romașcacilor răutatea. Metri și 2 minute de eliminare de Ferfolia. Moșecova apără poarta Romanului acum. Este învinsă de către Iovanscova. Iovanovska. Un pozițional clasic, 5-1 cu Alexandra Iovănescu trasă în zona extremă dreapta. Acum iese, sigur vine în combinație. Bună aruncarea lui Bolievici. Și iată Galațiul. Una dintre cele mai frumoase faze ale acestui meci, cu Romanul în inferioritate numerică, încercând disperat să facă schimbarea. A punctat până la urmă Denisa Celever. Este 20 la 17. Același pozițional cu o poartă goală al Romanului în inferioritate numerică. Și-a luat inima din și-a aruncat Polocoșer. Mingea a lovit zona superioară a sălii sporturilor din Roma și evident se consideră out în favoarea adversarilor, adică pentru Roman. S-a încercat un gol din poartă în poartă. Minutul 42. 3 goluri avantaj pentru Roman, care mai încearcă să ciupească niște secunde. Fiind în inferioritate, Iovănescu, 7 metri.
Dacă nu era gol. minutul 43. Mult de muncă pentru Andreea Taivan pe acel flanc, apărat de către Ancuța Popa Iuganu. Cazie clasică, urmează încrucișările pentru încercarea de finalizare. Ne vedem pe Rumașcance încercând să rămână în dispozitiv. De Sousa și Soleru au subit mai avansat. Da, Maș, evident, greșeală de începător a Danubiusului. Romanul ratează contrele de cele mai multe ori din cauza primei pase. De țâșniseră și Chitacu și Ancuța Ioanu Popa. Locoșer, Solero, 4-2. Ioanu trebuie să iasă, nu are unghi. Intrată nouă, pentru 9 metri. De Sousa, Solero al doilea pivot. Minutul 44, imediat intrăm în minutul 45. Romanul stă bine. Faultată înaintea aruncării, Ana Miriam de Sousa. A ajuns la jumătatea reprizei secunde, dragii noștri. O partidă oferită în exclusivitate de către Roman 24.ro, cu ajutorul unor sponsori inimoși. Mai mult decât atât, se prefigurează o nouă victorie pentru gazde. Deși sunt în amenințare de joc pasiv, acum Bolievici va arunca. Va urma o torpilă din blocaj. Portărița celor de la Galați a fost ajutată de colegele sale și tabela rămâne nemodificată. Aceeași diferență de 4 lungimi, 21-17. Deja sunt previzibile jucătoarele de la Galați. Segur, forțare, evident. Ce bine a stat acolo Roma Roșii. Gol! Alexandra Iovănescu a dat mai întâi mai multe bare și după aia gol. Și tabela indică deja 22-17. Pe metri, nu înțeleg de ce. Simion a fost sportiva sancționată. Victoria Timoșenko în fața jucătoarei cu numărul 28, Diana Jovanovska. minutul 22-18, minutul 47. După pauză s-au umplut și sala sporturilor din Roman. Ana Maria Iuganu a trimis o minge spre vinclu, dar efortul său a fost negat de către portărița adversă. Spuneam că deja tribuna salii sporturilor din Roman este plină.
prezenți și oficialii clubului, oficialii primăriei. Galeria își face ca de obicei datoria. Poziționat prelungit al lui Danubius, aproape de pasiv. Țâșniseră atât Iovănescu. Să vedem la această fază, două minute de eliminare. Juste. Iovanovska. Trimisă pe margine și o repunere pentru pozițional din 9 metri pentru CSM Roman, care are om în plus pe teren în minutul 48 și 4 goluri în avans pe tabelă. 22 la 18. Solero, Bolevici, De Sousa, Iuganu, Popa! Gol care consfințește intrarea în minutul 49 al acestei întâlniri, doamnelor și domnilor. Și Morna 23 pentru gazde, în timp ce oaspetele au doar 18 reușite. O renunțat la pivot, eventual în prima fază. Merg cu 3-2 până la urmă. Sunt evident la Galați handbaliste care dau dovadă de bună pregătire tehnică și fizică până la urmă, pentru că ritmul impus de către gazde nu a fost chiar cel mai lejer. Vedem acum amenințare de joc pasiv. A aruncat Galațiul în disperarea de cauză, dar Romanul cu un om mai mult pe teren. 6 contra 5. Sigur, va urma o schemă. Realizare prin Bolievici, pe el lângă însă. Iasna Toscovici Bolievici, minutul 50 deja al acestei. Romanul conduce un ecart destul de liniștitor de 5 goluri. Și are prima opțiune pentru calificarea în ultimul act, acel Final Four al Cupei României. Livrici a muncit mult pentru Danubius. O sportivă care nu are un fizic impresionant, însă este fâșneață, așa cum se spune pe la noi. Romanul acum, având o coordonatoare cu numărul 2 pe Loredana Vărtic. Bolievici a încercat insinuarea pentru pivot. Contra! Galațiul! Nu dă gol. Portărița Romanului, Victoria Timoșenkova, de sorgite ucrainiană, a primit multe felicitări din partea suporterilor. Vărtic, coordonatoare, vedem odinită pe Carmen Solero, iar Dumitru Mușii solicită un timp de odihnă.
evident, se pregătesc să fie făcute cărțile pentru finalul acestui meci. Cel mai important este că Galațiul nu pare resemnată. Este mare lucru, mai ales într-un meci eliminatoriu, multă lume nu punea mare, mare bază pe Cupa României, dar iată că de la an la an această competiție devine foarte, foarte importantă. Romanul are ani buni de când evoluează cel puțin la acest nivel în Cupa României. A fost chiar finalistă. Bine, învinsă de către București și participantă în Supercupă, evident. Miza este însă destul de mare pentru ca gazdele să își permită să facă pași greșiți, mai ales după cel Valentine's Day de anul trecut de la Galați. Olevici. Tolero, bună tranziția. Și-a luat Ilimadis și-a aruncat pământul. Două minute. S-a părut că vor fi dictate și două minute de eliminare, dar până la urmă doar validat golul lui Ana Miriam de Sousa în minutul 53. 6 goluri avantaj pentru Roman. Cu prima opțiune pentru o victorie. Bine din nou Timocencova. Bolevic, Toscovic, Tolero. Calmează un pozițional. Iese Ferfolia pentru a lăsa locul Alexandrei Iovănescu. A fost transmisă din gură în gură și schema. Să o vedem. Dacă apucăm. Ana Miriam de Sousa. Era din alt film. Faza a doua, la limita forțării. Peste alta posesie pentru formația Danubius Galați. Dubla schimbare iminentă pentru întărirea zonei ofensive celor de la Danubius. Stat bine pe picioare acolo atât Ancuța Iuganu cât și Ana Miriam de Sousa în fața Nicoletei Safta. Pasiv. Fost din nou Timoșencova, trează Galațiul. Atentă și Alexandra Iovărescu. Și mai degrabă părea pregătită să tâcinească pe contră. În fine, minutul 55, 6 lungim pentru CSM Roman. 24-18. 9 metri doar. Care și Valeriu Costea solicită un timp de odihnă. Este evident că ne apropiem cu toții de o nouă victorie a Romanului în fața echipei din Galați. Un meci puțin altfel față de ceea ce se vede de obicei în Cupa României, are alt specific. Una peste alta însă au fost momente de handbal frumos, trebuie să recunoaștem cu toții aici în sala sporturilor din Roman, momente pe care roman24.ro vi le-a transmis în exclusivitate. Și în continuare haideți să rămânem împreună să vedem
ce va fi în aceste ultime 5 minute ale meciului dintre CSM Roman și CSU Danubius din Galați, partidă contând pentru penultima rundă înaintea Final Four-ului al Cupei României. Prepasiv Danubius, la limita forțării, a intrat în fault bine până la urmă, de ce nu? Jucătoarea cu numărul 5, Cristina Marcu, joare pivotul Stolero și mai ales de Sousa, sta bine peste. Minutul 56, 24-18. Și-a făcut treaba până acum repriza a doua, defensiva Romanului, a luat doar 5 goluri. Tolero, încercare de pase pe la spate pentru Ocuța Iuganu, da, își permite evident romașcancele și acest gen de execuții. 9 metri. Sta bine Alexandra Iovănescu acolo. Interesantă poziția defensivă a Ancuței Iuganu. De multe ori am văzut în ultimele meciuri venită în zona centrală pe defensivă, cum Dumitru Mușii știe el ce face. Gol frumos al Andrei Belesca de la Danubius. 24-19, minutul 57. Incesivă până la Chitacu, a vrut mult, da, și a putut cu riscul unei accidentări. Extrema dreapta, Oana Chitacu. Iovanovska trimisă pe bancă pentru 2 minute și iată pe Lăcrăbioara Câlici executând această aruncare de la 7 metri. Cum se spune, dacă era pe poartă, era gol. Radat în zona exterioară a barei. Da, și Danubius nu renunță la luptă. Minutul 58, cu un om mai puțin pe teren, fără pivot în anumite faze. Galațiul are viață grea, să vedem dacă, da, sigur, Ana Miri Abdesousa restabilește egalitatea numerică în teren în această eliminare care nu, chiar nu vrem să o comentăm. Pozițional 5 contra 5, jucătoare de câmp. Succesivă care a curs bine, dar Andreea Taivan nu a prins din nou cadrul porții. Jucătoarea de mână stângă din extrema dreaptă a Galațiului. Vedem reintrând pe Iasna Bolevici Toscovici. Mihaela Stănciulescu, numărul 8, venită pe interstânga. Romanul fără portar. Situația bună, Clici. Bolevici! Gol! Alexandra Iovănescu.
Da, le-a ieșit romașcacelor această fază. Minutul 59 deja, ar fi de fapt aproximativ 1 minut și 20 secunde din timpul regulamentar de joc. La 25, la 19, Galațiul nu renunță la luptă. Beneficiind acum chiar de câteva secunde de superioritate numerică, fetele de la Danubius combina. Și-a intrat în ultimul minut, dragii noștri. 6 goluri, așadar, avantaj și Galațiul în prepasiv. Doar 9 metri. Cineva trebuie să-și ia inima dis și să arunce. Minter. No. Ordonatorul celor de la Galați încearcă o dată plus pe Victoria Timoșecova. Și e cam gata. Vartic vine să coordoneze ultimul atac al Romanului cu 10 secunde înainte de finalul timpului regulamentar. 2 minute de eliminare absolut gratuite la un fault la Lăcrămioara Câlici, trimis pe margine Andreea Taievan. Intră și Ferfolia. 8 secunde și Romanul termină în fanfar această partidă, prizând Final Four-ul Cupei României, doamnelor și domnilor. Și de aici încolo totul este posibil. Un meci până la urmă încrâncenat, câte 3 goluri luate avantaj în fiecare repriză pentru gaze. Romanul se impune cu 25-19 și urmează să țină de Cupa României ca de ce are mai sfânt, dacă vrea să prindă din nou cupele europene. Dragii noștri, dragi iubitori handbalului, vă mulțumim pentru că ne-ați stat alături pe parcursul acestei transmisiuni oferite în exclusivitate de roman24.ro și vă promitem că și în continuare vom fi alături de dumneavoastră la principalele evenimente sportive ale municipiului Roman. Până atunci însă, toate cele bune!